Voi n-aveți de unde să știți asta, dar în momentul în care eu filmez acest video este foarte târziu noapte. Tocmai ce am ajuns acasă, am fost în oraș și ne-am întâlnit cu niște prieteni și ăsta ar fi momentul în care eu ar trebui să mă demachez. Numai că realitatea este că mi-a fost puțin lene. Și fiindcă mi-a fost puțin lene, m-am gândit că cel mai bine ar fi să fac un video despre asta. Pentru că eu cred că este o situație de viață cu care ne întâlnim majoritatea, dacă nu chiar toți, deși aș putea să bag mâna în foc că toți ne-am întâlnit măcar o dată cu această situație. Și urmările, consecințele unei alegeri proaste când vine vorba de mă demachez sau nu mă demachez noaptea, înainte să mă culc, sunt destul de severe în timp. Așa că astăzi vorbim despre ce se întâmplă cu tenul tău atunci când alegi să te culci fără să te demachezi. Hai să începem! Așa cum ziceam și în intro, sunt absolut convinsă că ai făcut-o măcar o dată. Fie că te-ai întors acasă din oraș prea târziu și ți era foarte somn, fie ai petrecut un pic cam mult și nu erai chiar în starea în care voiai să te demachezi, fie ai dormit la un prieten sau la o prietenă, fie era anul nou, fie pur și simplu după o zi de muncă te-ai așezat pe canapea și ai dat drumul la un film pe Netflix și ai adormit acolo. Sunt multe momente în care ți-e mult prea lene să te demachezi și deși teoria o știm cu toții și știm că nu e bine să facem asta, realitatea este că nu prea știm de ce. Adică există această idee că nu e bine să dormi cu machiajul sau să stai cu machiajul pe față foarte mult timp, dar nimeni poate nu ți-a spus concret de ce sau nu ți explică care pot fi urmările unei astfel de neglijențe. N-aș vrea să mă adaug în lista persoanelor care îți spun ce să faci. În fond este corpul tău și viața ta și alegerile sunt doar ale tale. În schimb, ce știu sigur este că pe mine un astfel de material, o discuție cu o persoană care să-mi spună exact ce mi-asum pe termen lung în momentul în care aleg din lene sau din neglijență să nu mă demachez seara, m-ar fi ajutat extrem de mult pe la 16-17 ani, când, deși îmi plăcea foarte mult să mă machez, trebuie să recunosc că nu prea eram atentă la tenul meu, la pielea mea și la repercursiunile nedemacherii. Nu ai nevoie de o diplomă de medicină ca să îți dai seama că atunci când alegi să dormi nedemachiată, nu faci chiar o alegere înțeleaptă. Cu siguranță ai văzut cu ochii tăi cât de neprietenos este machiajul cu așternuturile tale, cu atât mai mult cu tenul tău. Așa că hai să începem să discutăm despre ce se întâmplă cu adevărat atunci când alegi să dormi nedemachiată. În primul rând și un foarte mare accent personal pe lucrul ăsta, atunci când adormi fără să te demachezi, crește enorm riscul problemelor oftalmologice. Cu siguranță nu cred că te așteptai să vorbim în prima fază despre ochi, pentru că poate n-ai făcut niciodată legătura între o afecțiune dermatologică și machiaj. Trebuie să-ți spun însă că problemele pe care nedemachierea le aduce ochilor tăi pot fi de două naturi, fie cele vizibile imediat, care diferă în intensitate, fie un pic mai serioase, care sunt de termen lung și care pot duce chiar până la operații oftalmologice. Dacă crezi că ce-ți spun sună science fiction, trebuie să recunosc că și pentru mine suna la fel. Nici eu n-am crezut niciodată că faptul că uit să mă demachez într-o seară sau că ignor să o fac, mă va aduce în stadiul în care trebuie să mă operez la ambii ochi, dar s-a ajuns până acolo. Am fost operate la ambii ochi pe la vârsta de 16-17 ani din cauza unor șalazioame, practic niște chisturi mici în interiorul ploapei pe care le-am făcut datorită faptului că la vremea respectivă eram destul de rebelă și dădeam ochii peste cap când persoane dragi mie îmi spuneau: nu uita să te demachezi înainte să te culci. Vedeți voi, creionul, tușul, rimelul, fardurile de ochi, lipiciul de gene,
glitterul, conțin substanțe chimice care nu sunt menite să stea ore întregi, mai ales pe parcursul nopții, pe pleoapă sau pe linia apei. Rămase acolo, acestea cresc în primă fază riscul de iritare a ochiului, de aceea dacă ai adormit fără să te demachiezi, cu siguranță vei observa a doua zi că ai ochii ușor mai roșii. De asemenea, pot provoca alergii. Există persoane care au alergii la substanțele chimice din produsele cosmetice și nu e neapărat nevoie să observi alergia respectivă imediat la 10-15 minute după ce te-ai machiat. Poate fi o alergie latentă care să apară la câteva ore bune după expunerea la produsul respectiv, dar care poate să fie destul de dăunătoare. În cazul acesta, cu siguranță vei observa că pleoapele sunt puțin mai umflate sau că ai mâncărimi la nivelul pleoapelor. Un alt lucru care se poate întâmpla ochilor tăi dacă dormi cu machiaj este uscarea lor. Și nu în ultimul rând, trecând la lucruri mai serioase, povestea despre care vă spuneam, adică șalaziomul. Ce este acesta vă explic imediat. Înainte de asta aș vrea să vă spun că nu numai dormitul cu machiaj poate provoca lucrurile astea, ci și o demachiere incorectă. Deci trebuie să avem grijă, chiar dacă ne demachiem, la cât de corect ne demachiem ochiul. Dar despre aceasta vom vorbi într-un video viitor. Ar mai trebui să vă menționez, pe lângă toate problemele de care am discutat până acum, faptul că genele încărcate de rimel pe parcursul nopții se vor rupe mult mai ușor din cauza poziției și a mișcărilor necontrolate pe care le avem în timpul somnului. Iar toate produsele care stau la baza genelor blochează practic sebumul care este eliberat în mod normal de pielea noastră și de glandele care sunt situate la nivelul pleoapei la baza genelor. Sebum pe care corpul nostru îl produce în mod normal pentru a se hidrata. Astfel, se creează la baza genelor un mic chist, cred că îl recunoașteți, denumirea în popor este de ulcior, care dacă este tratat repede cu ajutorul medicamentației date de medicul oftalmolog, nu va pune probleme prea mari, însă dacă alegi să îl tratezi tu acasă sau să adopți anumite leacuri băbești sau să îl ignori crezând că este o problemă minoră care pur și simplu va trece de la sine în câteva zile, ei bine, vei ajunge fix în situația în care am ajuns și eu acum mulți ani de zile. Acesta se va întări, iar într-un final, din păcate, cel mai probabil va trebui scos printr-o intervenție chirurgicală. Dar cam atât despre ochi, hai să trecem la piele, că discuția e lungă și acolo. Mă bazez pe faptul că suntem în plină pandemie ca să reușesc să-ți creez o imagine mai completă asupra felului în care se simte pielea ta în momentul în care tu alegi să te culci cu machiajul pe față. Imaginează-ți că fiecare produs cosmetic pe care îl aplici pe față este o mască pe care o porți în mod normal când ieși pe stradă sau la serviciu acum în situații de pandemie. Dacă o persoană folosește în medie cam 5-6 produse cosmetice atunci când se machiază doar pentru ten, și aici mă refer la primer, fond de ten, concealer, blush, bronzer sau pudră, asta fără să luăm în calcul buzele și ochii, unde am mai putea adăuga cu ușurință creion de buze, ruj, gloss, creion de sprâncene, primer de fard, tuș, rimel, etc., căci acolo e tot piele. Dacă ar fi să ignorăm toate produsele acestea și să ne gândim pur și simplu la o persoană obișnuită care folosește în medie cam 7-8 produse cosmetice de bază pe care toată lumea le are în casă, indiferent de buget sau experiență, gândește-te cum ai respirat tu purtând 8 măști pe față zilnic, la școală, la job, în magazin, etc. Acoperită cu atâtea straturi de produse care o împiedică să respire, pielea ta nu se va mai regenera cum trebuie. În plus, când dormi nedemachiată, porii pielii tale sunt blocați. În acest context, acumularea de microbi, de sebum, sunt mari șanse să ducă la apariția coșurilor, iar ingredientele chimice din produsele cosmetice pot duce ori la o deshidratare extremă a pielii, ori pot provoca iritații. Ce ar mai trebui poate să știi este faptul că tot din cauza unei regenerări necorespunzătoare, pielea ta suferă când vine vorba de producția de colagen. Dacă adopți frecvent acest obicei prost și
și nu te demachezi, e trist, trebuie să-ți o spun, dar cel mai probabil pielea ta va îmbătrâni prematur și vor apărea riduri noi, iar cele existente deja se vor adânci. Dacă tot suntem aici și vorbim despre piele, cred că e momentul să spun și că dormitul frecvent cu machiaj pe față are un efect asupra procesului natural de exfoliere a pielii, de aici și o piele mai ternă, mai lipsită de luminozitate, mai uscată și care se descoamează, este des întâlnită la persoanele care adorm fără să se demacheze în mod frecvent. Am fost acolo, am făcut asta, credeți-mă, veți avea ulterior nevoie de mult mai mulți bani investiți și mult mai multe tratamente și produse cosmetice ca să reparați efectele create în lanț de o rutină a dormitului nedemachiată. Și fiindcă nu vreau să fie un video foarte lung pentru că trebuie să mă duc să mă demachez, vreau să mai vorbim doar despre buze. Să știi că buzele uscate, crăpate și buzele care se cojesc pot fi un semn că nu le demachezi cum trebuie sau dormi cu machiaj. Majoritatea rujurilor slab calitative sau a rujurilor care sunt menite să reziste un număr mai mare de ore pe buze, cum sunt cele uscate, care sunt non-transfer, îți pot usca foarte mult buzele dacă dormi cu ele peste noapte. Și aici simt nevoia să vă menționez faptul că chiar dacă tu nu mai poți să vezi rujul pe buze în momentul în care te întorci acasă, pentru că, nu știu, poate ai fost la un restaurant, ai mâncat, ai băut ceva, asta nu înseamnă că n-ar mai trebui să-ți demachezi buzele când ajungi acasă. Se poate pur și simplu ca acel ruj să-ți fi intrat în piele și el să nu mai fie foarte vizibil la exterior, dar substanțele respective încă să existe acolo. Când vine vorba de buze, eu personal aș recomanda, dacă observi că ai niște cruste la nivelul buzelor sau buze extrem de uscate, care nu sunt datorate deshidratării, căci se mai poate întâmpla și asta, se poate ca buzele tale pur și simplu să fie uscate din cauza faptului că nu bei destulă apă. Dar, în contextul în care discutăm acum, pe lângă demachierea în fiecare seară, indicat ar fi să alegi să-ți și exfoliezi buzele cel puțin o dată pe săptămână. Fie că o faci cu scruburi din comerț, fie că alegi varianta mai comodă și mai naturală de a folosi miere. Buzele, la fel ca și tenul, au nevoie de demachiere, de exfoliere și de hidratare. Nu uita de ele. Cam atât, dragilor, cu video de astăzi. Sper că v-a fost de folos. Eu cu siguranță aș fi apreciat un astfel de video acum câțiva ani. Dacă vă place contentul meu și vreți să vedeți mai mult content de la mine, nu uitați să apăsați butonul de subscribe și să vă activați notificările ca să fiți la curent de fiecare dată când postez un video nou. Dacă vă place de mine, puteți să mă urmăriți și pe TikTok, Instagram, Facebook sau să-mi citiți blogul, veți găsi acolo articole în care am pus foarte mult suflet și cred eu că sunt destul de informative. Aștept în comentariile voastre sugestii de teme pe care să le abordez aici în video și pe blog și până data viitoare aveți grijă de tenul vostru, demachiați-vă seara, pentru că aceasta este o formă de respect pentru pielea voastră, iar respectându-vă pielea arătați într-un final că vă respectați pe voi. Vă pup!